O persoană procrastinează în anumite momente ale vieții din cauza blocajelor psihice sau din cauza unor traume. O persoană cu ADHD procrastinează cam tot timpul. Așa că este momentul să vorbim despre ADHD. Principala problemă cu ADHD-ul este că la generația Z se întâlnește mult mai des, adică avem 11,8% din generația Z care are ADHD sau este predispusă la ADHD, față de 6,8% când vorbim despre generația Millennials. Și asta conform unui studiu făcut de o companie din Indiana. Dar mai întâi, haideți să vedem ce este ADHD-ul. ADHD este acronimul pentru Attention Hyperactivity Deficit Disorder. Asta s-ar traduce în limba română, tulburarea hiperkinetică cu deficit de atenție. Consider că este o problemă chiar și cu această nomenclatură, pentru că persoanele cu ADHD, de fapt, au afectat tot spectrul de funcții executive ale creierului. De aceea eu aș schimba numele în ceva de genul EFDD, deci Executive Functioning Deficit Disorder. Și aceste funcții executive se referă la procesarea senzorială, memoria de lucru, regularizarea emoțională și funcționalitatea executivă generală. Și aici ne referim la tot ceea ce ține de abilitățile cognitive prin care suntem capabili să controlăm comportamentul și să îndeplinim sarcinile, abilitățile de prioritizare în timp real, abilitățile de a ne focaliza comportamentul îndreptat către scop și de a ne controla impulsurile. Pentru a înțelege mai bine ce este ADHD-ul, cum se face diagnosticarea lui și de ce există reticiență față de medicație, îl avem invitat pe Andrei Hodorog, care este cercetător științific la Universitatea din Cardiff. Lucrările publicate de el au fost luate în seamă chiar de Guvernul Marii Britanii în Protocolul Național de Prevenție a Suicidului. Și a făcut un grup de Facebook și mai multe site-uri de unde putem afla unde putem găsi medicație și ce doctori ne-ar putea ajuta în cazul în care suntem diagnosticați cu ADHD. Andrei a fost diagnosticat cu ADHD la vârsta de 26 de ani, un pic cam târziu am putea spune, dar după 1 an și jumătate de medicație și tratament, viața lui s-a schimbat în bine. Atunci a fost și momentul în care s-a hotărât să ajute și pe alții. Cortexul frontal e ca un director de companie sau de școală care ia decizii în ceea ce privește prioritizarea sarcinilor și le alocă diferitelor părți din creier resursele necesare pentru a executa sarcinile respective. Și totodată sistemul limbic este cel care gestionează emoțiile și impulsurile, pentru că cele două nu comunică. Sistemul limbic are tendința de a găsi shortcut-uri, scurtături, căi mai ușoare de a executa lucrurile, evită sarcinile plictisitoare sau dificile și acest fapt duce la procrastinare, la amânarea sarcinilor de care tindem să ne ferim și dacă este și ADHD-ul prezent în ecuație, evident acest lucru este amplificat. Vorbim prima dată despre procesarea senzorială și aceasta se referă la modul în care noi primim și procesăm informațiile referitoare la stimuli din mediul extern cu care interacționăm. Și aici ne referim în principal la cele 5 simțuri. Din cauza faptului că persoanele cu ADHD întâmpină probleme în regularizarea acestor simțuri, de foarte multe ori ele întâmpină sentimente de copleșire, care totodată duc la distractibilitate și care contribuie în tabloul clinic de deficit de atenție. A doua arie majoră de afectare este memoria de lucru și aceasta se referă la capacitatea noastră de a reține anumite informații pe o perioadă scurtă de timp și din cauza faptului că aceasta este afectată, persoanele cu ADHD au probleme majore în ceea ce privește reținerea simultană a mai multor instrucțiuni sau a unei secvențe de instrucțiuni
care este necesară pentru îndeplinirea unei sarcini. A treia arie majoră de afectare este regularizarea emoțională, care implică tot ce ține de controlul impulsurilor, toleranța la frustrare și menținerea unei stări de spirit stabile. Din nou, acest lucru face ca persoana, din cauza instabilității emoționale, să fie ușor distrasă de la executarea unei sarcini, acest lucru contribuind din nou major în tabloul clinic. Lipsa capacității de regularizare emoțională este doar o consecință a neurobiologiei ADHD-ului. Și într-un final, la patra arie, care ține de funcționalitatea executivă generală, se referă la capacitatea noastră de a prioritiza, de a ne organiza sarcinile și, cel mai important, de a prioritiza în timp real. Adică atunci când interacționăm cu un nou stimul sau primim o sarcină nouă sau intervine o nouă problemă în platoul nostru cognitiv, ca să spun așa, persoanele cu ADHD au probleme în a prioritiza această nouă sarcină într-o ierarhie care să fie benefică pe termen scurt și mediu în tabloul general cu celelalte sarcini pe care le are de executat. Este important să reținem că diagnosticul necesită un grad de afectare semnificativ în două sau mai multe arii ale vieții, care sunt diferite de aceste arii de funcționalitate, dar asta nu face ca o anumită arie să fie mai puțin importantă decât alta. După cum am menționat, ADHD-ul este un spectru, poate afecta diferit fiecare persoană în parte. De exemplu, este posibil ca o persoană să-și poată controla emoțiile foarte bine, dar în același timp pe partea de funcționalitate executivă și prioritizare în timp real să aibă mari dificultăți, și dacă acest lucru afectează atât pe plan profesional cât și în familie, de exemplu, diagnosticul de ADHD este foarte valid și pentru cei care se regăsesc în cele menționate, recomand consultarea unui specialist, eventual de pe doctoradhd.com, unde sunt specialiștii cu care comunitatea de pacienți a interacționat și a avut experiențe pozitive. Problema cu ADHD-ul este că 10% dintre persoane sunt pasibile să aibă ADHD, iar doar 10% din acestea se duc să se diagnosticheze. Așa ajungem cu un singur procent din populație care se tratează de ADHD. Din ce am observat în comunitatea de pacienți, există o mare reticență în a merge la doctor și mai ales în a accepta tratamentul cu o substanță care este categorisită ca fiind psihotropă. Dar totodată ar fi de reținut faptul că există și modalități non-medicamentoase prin care ne putem controla simptomele de ADHD. În primul rând există terapia cognitiv-comportamentală și totodată analiza tranzacțională, care este o altă modalitate terapeutică. Aceste două modalități ne ajută să găsim strategii adaptate pentru noi, prin care putem să identificăm stimulii externi care ne deranjează cel mai tare și să găsim modalități diferite de a reacționa la interacțiunea cu acei stimuli. Ne ajută să găsim strategii pentru a ne simplifica tabloul executiv, încărcătura executivă pe care o avem, astfel încât, chiar dacă avem o disfuncție executivă, să putem să ne adaptăm stilul de viață, programul și mediul înconjurător, astfel încât să putem funcționa chiar și în prezentele condiții. Există totodată o dietă bogată în acizi grași omega-3, aceștia fiind practic cam singurul supliment despre care cercetările au arătat că are un efect terapeutic semnificativ clinic în afară de medicația cu rețetă. Avem totodată exercițiul fizic regulat, despre care se cunoaște că ne ajută, și avem totodată somnul adecvat, în care cu atât este mai de calitate, cu atât peste noapte rezervorul de dopamină și noradrenalină din
area mezocorticolimbică se poate reîncărca. Problema pe care eu o văd însă în ceea ce privește în special partea de terapie cognitiv-comportamentală. Pentru a ne schimba orice comportament, este necesar să avem un anumit grad de flexibilitate cognitivă. Flexibilitatea cognitivă este una din funcțiile executive centrale. De aceea, dacă avem în tabloul clinic al ADHD-ului nostru, disfuncția executivă este una din principalele arii afectate sau cele mai intens afectate, studiile arată că în absența tratamentului medicamentos, terapia cognitiv-comportamentală are o eficiență cam doar de 20%, pentru că este nevoie să avem un anumit grad de flexibilitate cognitivă pentru ca terapia cognitiv-comportamentală să funcționeze, pentru a ne schimba acele comportamente deficitare, pentru a putea să găsim moduri diferite de a reacționa la anumit stimul și totodată de a prioritiza în timp real atunci când avem interferențe din mediul extern. Este important să reținem faptul că fiecare persoană cu ADHD este unică și este afectată în mod diferit. De exemplu, o persoană poate să fie extrem de funcțională pe partea de regularizare emoțională, dar în același timp să aibă probleme semnificative cu funcționalitatea executivă generală. Asta nu face ca ADHD-ul unei persoane să fie mai grav sau mai puțin grav decât ADHD-ul altei persoane. ADHD-ul poate provoca procrastinarea, dar procrastinarea nu este un simptom direct al ADHD-ului. De procrastinare putem scăpa prin diverse documentare, cărți citite sau putem merge chiar la un psiholog. Concluziile la această serie de emisiuni despre procrastinare și despre ADHD le trage dr. Bogdan Ivănescu. Procrastinarea nu este străină de ființa umană. Ea este parte a modului nostru de a trăi, a unui procent foarte mare din populație. O parte din acest procent de populație poate să-și găsească soluția prin medicația care rezolvă problema de fond, depinde că vorbim de ADHD sau de alte patologii, iar o parte poate să-și găsească soluția la procrastinare educându-se, realizând ce este în neregulă cu procrastinarea și care sunt dezavantajele majore pe care le poate aduce vieții individului. Această înmulțire, cultură a tabletelor, a ecranelor digitale va încuraja procrastinarea. Partea de digitalizare este incredibil de periculoasă din această perspectivă. Pe de altă parte, dacă este să ne uităm la realizările, îndeplinirea sarcinilor de către societate față de ea însăși, avem partea de inteligență artificială, partea de AI, care ne va ajuta să ne atingem obiectivele, chiar dacă procrastinarea va fi din ce în ce mai comună. Aceasta rezolvă rezultatul, dar nu rezolvă problema. Procrastinarea este într-o mare măsură și o chestiune culturală. Fiind o chestiune culturală, ar trebui să o adresăm. Dar dacă societatea în ansamblul ei nu este în stare să se autodiagnosticheze, să spună eu procrastinez, atunci nu ne putem autoremedia. Deci de aceea este nevoie de educație, este nevoie de o informare, de un dialog cu societatea, cu oamenii. Ar trebui poate să vorbim despre procrastinare sau despre profile ale personalității în școli, mult mai devreme decât ceea ce se întâmplă acum sau poate chiar nu se întâmplă.